DGFM, the best receiving ever in my home. Almost without noise. Mai mult ca sigur, salariul de început era cel minim, pentru că... Cel minim la vremea aceea. Da, la vremea aceea. Sau sub minim. Sau sub, da, dacă erau mai puține ore, dacă erai part-time. Eu am pățit o chestie foarte bizară. Când m-am angajat prima oară, lucram la un ziar acolo, la mine în județ, culmea, ziarul Dâmbovița se chema, și era cu avans și cu lichidare și eu n-am făcut suficiente zile, adică lună completă. Și a venit o poveste de asta, ori avans, ori lichidarea, și am luat bănuți exact câte zile muncisem. Și știu că mi-am luat o pereche de pantaloni și Adidas și atât. Și ai închis acolo. Bine că n-ai avut de dat. Da. Și ăla a fost primul salariu, Adidas și pantaloni. Da, tu Bea, unde ai început? Păi se pun lunile în care făceam promoții în magazine. Da, normal. Da. Ăla a fost primul job. da? Da, la 16 ani făceam promoții în magazine și... La ce ai făcut? La ciocolată? DGFM. La cereale cu lapte, la pate vegetal Și la carne, nu? vinuri am făcut. Și aveai succes? Încercau oamenii de acolo? Oh, dar cum să nu? Dați-mi și mie să gust. Și eram plătită cu 4 lei pe oră. Doamne.